Și o treaptă mai jos, vă rog, motor. Toată lumea, da? Merge. Da, stai, second. A, tu mă dai. Hai cu bolul, hai! Salut, drag! Cică! Poate să joace și ăștia doi? Lasă-l, gata, lasă! Lasă-i geamă. Ridică! Acțiune! Lasă-mi așa merge. El se oprește acolo să mă aștepte. șmecherită, las că vă scot eu șmecheria Asta o din zice cap. după ce-i dau eu. După ce mi-a dus. El se oprește să mă aștepte, poate să-i zică și lui. Și eu aduc mâinile și el zice, v-a șmecherit, a? Las că Bla, vă bla, scot bla. eu șmecheria din cap. E foarte interesant. E tot timpul să lucrez cu copii. Am un prieten actor care mi-a dat-o așa foarte, a zis, bă, zice, la al câtelea film cu copii ești, zice, ești un fel de Zizi Bostan, așa, nou Zizi Bostan. Nu știu, tot timpul îmi place chestia asta și îmi place că, în general, copiii sunt foarte proaspeți, așa, nu știu, n-au prejudecăți, se poate lucra foarte ușor cu ei. Și, în primul rând, se poate comunica foarte ușor cu ei. Nu mi s-a părut niciodată complicată chestia asta. Ganetul strici de acolo, din capul scărilor, da? Deci nu mai cobori. Da? Facem așa? Da. Hai! Radu, dar Dan Hurduc nu dă și el deloc ușor. Nu prea mai apucă. De fapt, el vrea să dea atunci când se ridică. Da, ar trebui să dea și el. Că vrea să lasă șuruit. Și eu și Velvet Moraru, producătoarea filmului, ne-am gândit la Tatăl meu e cel mai tare, în primul rând. Am mai făcut 2 scurtmetraje, Mesagerul, tot cu puștul din Tatăl meu e cel mai tare, care acum are 18 ani. Și din câte știu eu, tocmai a luat castingul pentru un rol principal de lungmetraj, dar nu pot să spun la cine încă. Și am mai făcut un scurtmetraj independent, mă cheamă Costin, în care rolul principal îl are un băiat de 6 ani. Și, mă rog, Velvet văzuse numai Tatăl meu, le-am arătat și pe celelalte 2 și mi-am zis, uite, nu vrei să faci filmul ăsta, ia scenariu, citește-l. Am citit, mi-a plăcut. Am zis, hai să găsim 2 băieți buni. Și am găsit 2 băieți foarte buni, de fapt. Alex, un șmecher de Colentina, cu părinți despărțiți, de mama nu se știe, care a venit în Cernavă de la bunica lui și face un prieten ciudat pentru Alex,
care vine de vreme acasă, e foarte ascultător. Îl șmecheresc, îl dau să asculte hip-hop, rap și toate așa. Și cum eu vreau să mă distrez, că în Cernavodă nu prea ai ce să faci, vreau să înșenez o răpire. Nicolas, pentru tine e prima experiență sau în A mișcat? treia. A treia? În ce Da. mișcat? În Domestic cu Dan, într-un film 7 de inimă roșie care l-am filmat în primăvară. Și asta cum e? Spre deosebire de celălalt. E mai interesant pentru că în celelalte n-aveam rolul principal, adică... Nu mai fac banana aia? Acțiune! Gică! Nu-i orice mătii faci cu semnele. L-ai văzut pe Alex? Da sau nu? Ce faci, mă, țin la mine? Avem copii în roluri principale și copiii, repet, au fost exemplari. Au fost exemplari, s-au comportat ca niște actori profesioniști. E dramă. Dramă. Nu are destul de puține accente comice. Evident că ele, după părerea mea, trebuie să existe în orice dramă. Că, na, cumva trebuie să ai niște contrapuncte, dar sunt foarte puține. Adică esența poveștii e în dramă și stă mult în dramă. Am avut parcă 2 săptămâni repetiții, aici și în București, în care a trebuit să... Am stat destul de mult să repetăm, să fie totul textul și mișcările și să fie totul bine. Adică la filmare să începem direct. N-am mai filmat să stau undeva în alt oraș, fiu care a stat altundeva. Și am învățat, de exemplu, cascadorii, cum să cad cu bicicleta. Mi se pare foarte tare cu bicicleta, tricuri și tot felul, care să mă ajute toată viața, adică să-mi placă și să continui. E amuzant, facem glume, câteodată unele nu se încadrează, dar mă rog. Nu, a fost o glumă, da. Se încadrează toate, le accept. Chiar... Oh, nu. Oh, nu. Păi, Cică e copilul care mi-a dat interdicții toată viața și din cauza lui nu pot să mă joc fotbal, din cauza lui nu pot să învăț la oră, din cauza lui, mă rog. Și eram foarte supărat deja pentru că știam că Alex aproape a murit, adică nu aproape a murit, aproape eram sigur că deja a murit Alex și când m-am dus la Gică și m-am prins, m-am enervat și am dat 2 pumni în față și când l-am văzut pe jos am zis cam asta e. Cum vă înțelegeți cu Crina? Voi doi. Pe Dan îl cam bate, încearcă să-l bată, Da. fuge tot timpul după el, îl trage de păr și așa. Și eu mă înțeleg ok cu ea, după mine nu fuge. Ok. E fata de la Constanța care venea o dată pe an în Cernavodă și o săptămână pe an și era săptămâna magică în care tot timpul mă duceam, ce faci Ioana? Pune Ioana. Adică îți cam plăcea de ea. Da, îmi plăcea de ea în film. Da, mă, dar nu-i spui așa, știi? Adică nu stați unul lângă altul, știi? Spui, frate, nu te băga, că, da? Ai când stai tu mai degrabă. Și aici, la un moment dat, vreau să te uiți încoace și tu, Nicolas, când e momentul să te bagi, da? Ai trecut pe lângă el, că Florin se uită la bătaie, da? Da, și te smulgi, te duci și tragi. Îl trage, ăsta se ridică, Mihai îi dă punctul ăla, wow, ce?
Tu în momentul ăsta ce faci? Unde ești? Ești pe aici, nu ești pe lângă ei. Cum te-ai înțeles cu Radu Porcalu? Foarte bine, foarte bine. Îmi place de el. Adică nu ne vorbește foarte serios de fiecare dată. Mai pune și niște glume ca să ne introducă și să ne impună stările în fiecare moment. Niște... Da, e foarte, foarte, foarte bine. Cu regizorul, foarte bine. E super tare și super glumeț și nu ne explică lucrurile gen vezi că aici trebuie să fii mai încântat sau vezi că aici trebuie să fii mai vesel sau așa. Ne zice exact la ce să ne gândim ca să se vadă bucuria pe fața noastră, furia. O iei, da? Și o dai, uite, pe aici o dai pe undeva. Da? Ca să mai ai loc să te duci spre el. Hai să mai facem una. Niște sentimente am avut la câteva secvențe. Când am rămas blocat în subsol. Am avut așa o stare interioară ciudată, care de fapt care o să mă ajute și în alte secvențe. Am doar câțiva colegi cărora le-am spus că o să joc într-un film. Mă rog, știu și ceilalți, dar nu au aflat așa. Probabil când o să mă întorc de aici, de la filmări și o să merg la școală, o să fie... ai jucat într-un film. La Umbre, deci toată școala mă striga Umbre sau Chucky. Și da, făceam poze și tot felul. Și le-am spus ceva și de filmul ăsta. Și când am zis că sunt la Cernavodă, gata. Ce Cernavodă, frate? De Miami, chestii, nu? Da? Malibu. Dom'le, personajele principale sunt doi copii, dintre care unul care nu este în filmul ăsta copilul meu, dar a fost copilul meu deja de 3 ori. Dar de data asta nu e și colegului din film, Nicolas Bohor. E vorba de Dan Hurduc, primul, și de Nicolas Bohor, un tânăr actor extrem de talentat și de special, cu o față foarte expresivă și o personalitate specială și căruia îi prevăd, dacă vrea să continue, o carieră interesantă, pentru că e o tipologie. Și, ca de obicei, eu sunt tot timpul uimit când, începând cu toată lumea din familia noastră, unde am jucat cu Sofia Nicolaescu, sunt uimit când copii de 5, 6, 10, 11 ani reușesc să lucreze de multe ori mai bine ca un adult. Adică Nicolas e un actor cu care se poate discuta în absolut, în limbajul profesional deja, niciun fel de problemă să-i spui, să lucrezi cu el o scenă vorbind exact cum ai vorbi cu un actor profesionist. Și pentru mine treaba asta e fantastică. Ambii sunt un talent extraordinar și te obligă să fii și tu, să încerci și tu să fii natural și e foarte, foarte bine. Mai vreau să lucrez cu ei. Abia aștept. Să fie aproape de ulei. L aduci pe la negru, nu pe la maro. De unde lași? De aici. Gata, a trecut. Băieții, blocăm, nu mai trece nimic, mulțumesc. Ce? Motor? Motor și 1 tras 2? Merge! Mai surprins. Ce? Acțiune! Nu trăiesc Oleg Mut. Foarte bine. E primul film împreună, dar ne-am sudat foarte repede, adică am simțit foarte repede că suntem pe aceeași lungime de undă și că vrem să facem același film și la urmă cred că asta e cel mai important în relația cu un operator, să gândești la fel. Și l-am și pregătit bine, zic eu, cred că și el. Adică am lucrat mult pe undulații, pe plantații, adică
măcar 80% din secvențe cam știu unde punem camera, cu ce obiectiv, ce se vede, ce nu se vede, cum ne mișcăm. Am și muncit. Fotbalul ăla bănuiesc că a stricat destule haine și Nu le-au stricat, le-am patinat, nu sunt stricate definitiv. Am mai lucrat la filme cu copii, să zicem că avem experiență toată echipa de la costume. În domeniul ăsta, altfel, sigur, e un film interesant în primul rând că e și din anii 90 și deci e puțin diferit de astăzi, e și într-un oraș de provincie, deci asta e o altă latură a chestiunii. E bine, vei. Din punct de vedere al lucrurilor, a fost o alegere perfectă. A fost o alegere făcută, în primul rând, de producătoare, orașul Cernavodă, și a fost o alegere perfectă pentru că noi am avut foarte multe străzi de blocat și străzi pe 300 de metri pătrați, intersecții, și nu cred că în multe alte orașe ne-am fi descurcat la fel. Au fost foarte cooperanți, de la primărie până la oamenii de rând care ne-am întâlnit și care au înțeles în momentul în care au fost opriți pe stradă că nu au voie să treacă. Deci a fost foarte, foarte ok totul, a funcționat bine, zic eu. E foarte bine că au fost toate adunate, e un oraș mic în care te poți deplasa ușor, timpii de schimbare de la o locație la alta sunt scurți, toată echipa e împreună, de mic dejun, cină, filmări, timp liber și tot. E foarte bine, e prima oară când fac un film în afara Bucureștiului pentru atâta timp și mi s-a părut foarte bine. La Actorii Mari am încercat să iau actori pe care am știut clar că mă pot baza și care înțeleg foarte bine și foarte repede rolurile pe care le au de făcut. Și tocmai din cauza asta, ca să-mi rămână mai mult timp și mai multă energie să lucrez cu copii. E altceva. Cu totul altceva. Ceva cu muntele, nu? Da. Firele naibii de paragină. Firaria naibii de paragină. Cel cât te rog frumos că La pauză. că tu simți mai bine. Încearcă și cu piciorul în pământ. Da. Firaria naibii. Nu, e la final, nu în același timp. Firaria. Și cu dinții străini sau? Așa. Restul e bine. Firaria naibii de paragină. Chiar actorii, arătând într-un anume fel, te împing. Pentru că sunt 11 tipuri de asistente medicale, 11 tipuri de copil cu minte așa, 11 tipuri de copii rebeli și ele se construiesc într-un fel unele față de altele. Adică din momentul în care se aleg actorii, deja, sigur, există și o directivă a regizorului legată de chestia asta, de cum să arate fiecare personaj și cum să fie și ce tip uman. În funcție de asta se adaptează și în funcție de actor. Interpretez personajul mama eroului. Este o doamnă de meserie asistentă medicală. Cine e personajul pe care interpretezi? Tatăl acestui băiat, care e personajul principal, care are o vară cu totul și cu totul specială. Întâmplările nu sunt
haioase. Sunt niște întâmplări dramatice și o transformare dramatică în viața lui, dar îmi place foarte mult felul în care scenariul urmărește interiorul acestui puști. Până la urmă despre asta este vorba. E o poveste care are multiple valențe legate de singurătate, de prietenie, de relația cu ceilalți, de relația copiilor cu adulții. Sunt diferite niveluri la care se poate interpreta. Foarte supărat să se încăține. Foarte. Ce căutat la moară? Haide să ducem la el în cameră, în dormitor. Nu pot ține de el pe sus. Pot ține. Bine, hai, lasă. Plăcea că aici să Boguța. Da. Bine, oricum toată cred că merge mai risită, că e foarte așa. Când iese Boguță, tu să-l mai examinezi un pic, pentru că replica asta cu foarte supărată sunt pe tine, mi-ar plăcea să simt și pe Șerban undeva pe aici, știi? Bine, el la următoarea nu are șosete, așa? Adică îi dau și șosetele. Nu mă tem să joc cu copii, dar ce pot să spun cu certitudine e că se ridică ștacheta, pentru că atunci când un puști e bun, te șterge de pe ecran. Adică, eu nu am privit niciodată chestia asta concurențial, dar cu siguranță că un copil talentat atrage atenția și e așa, e ca un barometru și al credibilității, și al naturaleții, și al emoțiilor reale, nu disimulate, nu jucate, nu ceea ce știm noi că înseamnă cu tare sau cu tare emoție și cum se... La ei o vezi așa în stare pură și asta e foarte... Adică întotdeauna am zis că actorii ar trebui să urmărească copiii cu atenție, cu mare atenție. Una în așa. Mircea, mami, ce-i cu tine? Dă-l în sufragerie. Geo! Țineam să dezvoltă în jurul sau spre acest personaj și e foarte bine că e spre copii. E un rol care îmi dă satisfacția de a arăta și în film ceea ce experimentez eu de curând și anume de a fi mamă. Grijile, ce înseamnă dragostea asta pentru copil, ceea ce aduce cu ea griji și tot felul de probleme. Alegem hainele în funcție de caracter, de personaj, de nu știu ce, dar țineți cont și de datele fizice. Evident. Ne folosim de ele, le punem în evidență sau dimpotrivă le estompăm în funcție de personaj, de cum ar trebui să arate și de vârsta pe care ar trebui. Uneori vârsta e diferită în film față de vârsta reală a actorului. Pe Boguță l-am dus pe o zonă mai puțin mai... nu știu cum să spun. Așa, ușor, nu comică, e mult spus, dar un gen de personaj mai nici excentric. Puțin la modă, așa, dar puțin ridicol astăzi. Puțin, nu mult, că nu-mi plac caricaturile. Era cu nepoată mea, făceam... Eu nu pot să stau așa spre text, nu pot să spun doar în mișcare, că nu știu, mă înțelegi? E complicat. Bine, atunci să facem cu mișcare, hai. E mai sănătos. Hai. Bolnovication. Chiar dacă proiectul se numește și vara s-a sfârșit, el se sfârșește mâine. Personajul este un toader. Are un magazin micuț așa în Cernavodă, dar are idei mari. Vrea să facă afaceri cu primăria. În 1999 se permitea, încă se mai permite și acum, din câte înțeleg. Și e un băiat bun. E un băiat bun, se înțelege foarte bine cu Nașu, cu Geo, adică cu personajul lui Șerban. Și la un moment dat, când își dă seama că e posibil să facă o prostie mare, încearcă să recupereze și să rezolve situația. Ceea ce dă dovadă că e un
E un tip în care poți să ai încredere. Chiar dacă face ceva, dar nu e din vina lui. Chiar nu e din vina lui. Atmosfera de platou e specială aici, la Cernavodă. Eu n-am mai filmat de mult în afara Bucureștiului și asta e o chestie care se întâmplă din ce în ce mai rar, din păcate. Pentru că atunci când o echipă pleacă mai multe zile și ai așa posibilitatea să te instalezi într-un loc, se creează o atmosferă mai, nu știu, mai rupt de cotidian decât atunci când te întorci în fiecare seară acasă. Aici am simțit un pic așa o altă viață. Cu Ofelia am lucrat la QED. Cu Șerban Pavlu nu mai știu câte la proiecte împreună, că tot lucrez cu el și o să mai lucrez, Doamne ajută. Cu Radu Potcoavă, regizorul, am mai făcut 2 filme, cu care mă înțeleg bine cu el. Cu Oleg Mutu, operatorul, am mai făcut 2 filme, cu Velvet e a 2-lea, producătoarea. E o echipă de prieteni, într-adevăr, se poate spune, și în momentul când lucrezi între prieteni, te simți mai bine. Nu știu dacă faci mai bine, dar te simți mai bine. Câteodată, dacă lucrezi cu străinii, parcă responsabilitatea e mai mare. Dar sunt vorbe și vorbe, depinde. Eu mă simt bine. Mergea, mami, ce-i cu tine? Să facem... Geo! Ușor, ușor, pune-te cu tine. Ia, mama. Aici, la moare. Unde la moare? Moara e veche, rămâne în poată, îmi face o poză. Bine că eram cu inginerul, eram pentru o probări. Am avut la început o mică problemă, dar s-a rezolvat. Stamicul s-a îmbolnăvit și am fi pornit, adică putem să spunem că am început cu stângul, dar că terminăm cu dreptul. Deci... Și eu mă bucur și ca toată echipa, și cred că toată echipa se bucură de faptul că am filmat, cum am auzit eu, că se filma pe vremuri, peste o lună sau o lună. Erau filme care se făceau în 2 luni sau 3, n-am ajuns. Asta sper să lucrez și la un proiect care se facă în 2 luni. Cu Velvet am lucrat de foarte multe ori și ca producător și pe vremea când ea era în echipa de filmare ca membru efectiv. Am făcut și la Iacob, am lucrat cu ea. Acum am lucrat cu Velvet. Bine, adică cumva am simțit că suntem pe aceeași lungime de undă de la început, de la primele discuții despre poveste și, mă rog, cum văd eu lucrurile, cum vede ea lucrurile, am găsit foarte multe puncte comune și cred că până la urmă asta ne-a făcut pe amândoi să continuăm în tandemul ăsta de producător-regizor. Și o persoană foarte caldă, foarte deschisă, am simțit-o foarte aproape de mine și foarte dornică să iasă ceva foarte bine din asta. Eram mai febril, că știu că după ce l-am așezat, că mă uitam la tine... De-aia noi ar trebui să fim febrili și pe chestia asta, știi? Adică, mă rog, eu sunt, că sunt acolo, să dau jos ăla și sunt un pic mai foarte lucidă. clar când îmi ziceai, du-te adu o gheață și nu știu, mă uitam și ieșeam alergând din cameră, știi? Eu știu ca și senzație, că nu era așa așezat. Mi-a avut continuare. Mă bucur să-l cunosc pe Radu și chiar a funcționat colaborarea asta foarte bine până acum. Da. O să fie valabil, sunt instrucții. Da, cu cameră repetiție. Tot cu Cătălin Cristuțiu, este montorul cu care am lucrat ultimele 4 sau 5 filme. Bună, așa. Mircea, mami, ce cu tine? Îți faci Geo! Ce am zis? Pe canapea, pune pe canapea. Așa. Ce, mamă, unde? Piciorul? Ia, mamă, te doare? Ce s-a întâmplat? Ei, ce se întâmplă? Ne-a zbetit. Era la moară. Unde la moară? La moară e veche. Era cu nepoată mea, făceau poze. Dă-mi
Bine că am acolo cu inginerul de... Are întosă, dar trebuie să-i fac Trebuie să-i facem radiografie. radiografie. Mircea, poți să pui piciorul în pământ? Hai mă, că nu-i fractură, Încet, că altă dau mână n-avea jos. pus să faci. Poți? Final n-ai vedea paragine. Bine că a luat-o Și cum canadienii. ajung papuci acolo? De dau data viitoare. Și Walkman-ul și șapca și... Nu contează, hai să vedem mai departe repetiția. Ziceți mai departe că nu... Viorița. Mersi mult, Adela. Hai, stai. Nu știu puțin. Bine că am acolo, că dacă nu, altfel...